ai grijă de celular. Ai grijă. Cine mă să-mi ami? Bă, să trăiești, tată. Un cercetor se ducea pe la mese, dă și mie și ciordea celularii după masă. Eu-l pânde. Ăștia pe cameră l-au văzut. Mama, dacă se duce mai că îl face mai. Aveam o sticlă de Jack Daniel. Ce faci cu aia? Bei ceva? Da. I-am dat să bea până la furasum și am luat sacoșa. Și m-am dus direct la poliție. Mi-au oprit și eu 2 celulare și restul le-am dat lor. Te-am văzut, Michael. Și mă duc la Cora. Vorbesc. Era pe taci, zăra, șmecher. Vorbesc. Dom'le, ți-am găsit celularul. Uite, unde ne întâlnim să ți-l dau? Mama, ești tu cu gură. Futu-te în gură. Are kilo stanga. Futu-o gură. Dați-mă și mie muică nepoftă. Tu în gură, mă fut. Dă-mă și mie, mama. Ține-mă de braț, iau la pulă. Sex total. Voi de ce n-aveți gagici, măi? Ha? De ce nu mă las de bărbat? Ha? Nu mai știți să faceți sex? Tu în gură, să vă put în papi portiche. Uite, la bagiu, la bagiu, la bagiu. Mamă, cât atâția e. Da, are mă să nu. Curul ăla scurcat. Băi, trebuie să spun o fază dură. Michael, dă-și mie fata asta la un taximetrist. M-am uitat la ea, era mai înaltă ca mine. O fi drogat, o fi piată. Unde mergi, fata mea? La Titan. Eu, ca să fiu om bun, am dus-o la un taxi, nu la țigan. O ducea la pulă cu ea. La un om mai bătrân. Mergi la... Nu că am plăcere să beau o sticlă de Dubonnet cu tine. Opa, Dubonnet. N-aveam tirbușor. N-am putut, mi-a sărit 2 până la 2 pare de unică. Nea n-a băut decât 1 par. Și unde îmi fac necesitățile fiziologice să se pișe? Avelo boschet. Am băgat-o direct în unii. Avelo, hai vine aici de-i. Avelo, băi. Ce timp pula mea de căcăcios. Băi, n-auzi, și atunci pe sus gagica aia. Și unde facă? O bagă în boschet. Îl ține-o de 6, duce. Băi, dar cheșă ca o vacă. Curcea din ea. Iubire! De ce nu-l ții de braț, că-i bărbat frumos? Face sex total. Sex total face. Așa. Ți-am zis că sunt comic. Ți-te în gură, măi, că dacă ești comic rău. Băi, s-o strâns? S-o strâns? S-a stins, s-a stins. Nu mai merge pompa. Îți care băiatul la brichetă? Hai că mă duc la el. Hai să o strâng ca să poată să aprindă. Mă duc așa în stil. Maruțane, dai și-mi un foc. Da, oarba pe mine. Nu mai putea, uite care-i bursologul ăsta. Dai și-mi un foc. Light, te pupă tata, că vreau să aprind marihuana asta. Ia uite. Auzi ce e în spate. Băi, de ce n-aveți ca niciun? Uite cât acul ai pe tine. Ai kilos? Tu până în gură să bă. Merge-te la pis să făchești pe ciclu. Ei, așa îmi place. Sex total. Horizontal. Să puteai de sărut care îmi curcă 2 nuci. Ține-mă de cur. Mai vrei? Să o scot? Ia uite-o pe asta. Băi, haladito! Necherito! Ia vină încoace! Ai acte? Dă-le coci! Te-ai căcat pe tine? Nu de unde-i tu comandă? De la ăștia de la Han sau de unde e, da? Peste tot, în tot centru. Ei,
Dar-mi place chișucar. Mă du-te în dragostea mea. Prala meu. Dar ți-a plăcut. Să am la ta clară. Care-i pula mea? Asta n-o fut. N-o fut. Ești pe ciclu, a? Sex nu mai știi să faci, a? În Ferentari. Mă duc la o discotecă, aveam evazați, era șmecher, îmbrăcat dantoră, frizură de Lorenzo Lama, păr într-o parte, ochelari, șmecher. Am agățat o casă, păi am câștigat 3 premii la dans, că aveam piciorul bun atunci. O iau în Ferentari, pe zețarilor, când te duci pe Vâltoare, partea aia. Unde s-o fut? Pe o bancă. Am băgat-o cu curs pe căcat. Să-mi bag pula pe căcat, am făcut-o. Și am dat să o șterg, stai că ești murdală. Tu ce gură. Am luat tricou după mine, i l-am dat. Și vii la mine că eu stau cu gazdă. Dacă ne intri ușurel. Săream frumos gardul. Pe geam, i-am deschidea geamul. Și am mai adus un băiat. Ăla o futea pe aia, eu o futeam pe aia. Eu jos, ăla sus. Aia gemea și aia gemea. Dă-i. Băi, câta bani mi-a dat gagica aia. Când avea bani, țigări, era pe timpul Ceaușescu, că fumai chiar. Tu de ce ești în coaică făcut tu? Brala, sper că nu te-am decisut. Să-mi ești dragul, ești ca un frate de-al meu. Să moară familia cu timp pe ce și cum îi dau. Ce-ai mă, bravo? Eu după. Băi, de ce mănânci numai tu? Dă-și mie. Tu ce e în gură? Bă, că mi-ar pula mâncarea ta. Adică pat. Să-ți dau muie mâncare cu tot ce e în gură. Iar? Futu-te în gură. Ăla n-are. Îl păstrez. Da. Mă duc aici. Dar știi că îmi trebuie 1 leu. Să-mi iau ceva de băut. Mai am eu niște bani, dar 1 leu ai, tu n-ai. Nu. Te cred. Știi că nu profit de tine. Dacă ar fi iau tu, da. M-am dus la unul la șaurmărire. Șaurma. La Gregor. Șaurma. E bună mâncare? Bun apetit. Da, bă, și mie nu vezi că mor de foame. Eu dat 2 tălpi de mâncare. M-am pus pe bancă, poftic la masă, sărea întâi, sărea două. Hai la masă, putu-mă în gură. Să ai poftă ta. Păi oricum am. Trei la masă, că nu poți să înghit atâta mâncare. O grămadă de mâncare mi-a dat. Ba, pula. Bă, ce fac cu atâta mâncare? Eu sunt milos. Am lăsat-o deoparte. Da, ăia săraci. Că zic, mă, nu bag forțat. Și n-aia, bă, mă fură somnul și torn cu roatele în sus. Bă, mâncați. M-am dus să-mi fac duș. Am acolo pe Smârdan. Intru frumos. E un fel de baie comunală. Adică să spală toți. N-au un veciu public. Intru frumos, mă spăl, îmi pun la goală și am găsit rufie la uscat, m-a schimbat. Dar în timp ce mă spălam, o babă cu prosopul la piză. Intră peste mine, s-o sperie că mă auză cu pula aia, eram pula mică și veselă. Intru, doamnă, nu e nicio oră, intrați. Vai, da, nu, s-a uitat la mine că aveam pula, eram în curvor. Băi, dar n-am făcut-o în cadru, am rupt. E turtă în ăla și are o tentativă de... Băi, măcar, cu șampon mi-a dat la pulă. Și pula mică, a văzut că nu mă termin. Și a băgat un cur, la căcău. A căzut săraca pe dușul ăla, cum era șamponul, îi tăzeam cu palme la cur, bărbatul nu mai putea. Alea eu. Ai mă foc? Am. E ok. Gata. Te-a supărat cineva? Nu. Nu te ce moment. Marihuana. Nu știi, șefule, eu nu știu, n-am găsit, am căutat. Pula, dă-i mui, mă, las. Pe șef. Ei, avea la calul? Nu-ți murdar pe mine. Lasă-mă, stai ușor, mă, să o aprind, stai să mă, dacă mai știu. Stai că am emoție. Niciodată.
Dar șefule, îmi promis că nu-i mai înjur dimineața pe băieții ăia de la... I-a făcut? Bă, mă, ce le-a zis? Băi,